Bună ziua, bine v-am găsit la Festivalul Dor de Santa Mare. Bună ziua, bine ați venit la Festivalul Național Dor de Santa Mare, organizat în satul și comuna Santa Mare, județul Botoșani. Ce înseamnă acest festival pentru comunitatea noastră? Pentru comunitatea noastră în ansamblul ei, dar în special pentru cei tineri, pentru copii, este un prilej minunat de a-și expune public talentul, vocația, inclinațiile naturale care le au, cu scopul de a perpetua tradițiile și tot ceea ce este bun și frumos în cultura noastră, în privința muzicii populare și a celei pop. Credeți că ar merita să se organizeze acest festival și în următorii ani? Sunt convins că acest festival, după cum s-a prezentat ediția de astăzi, unde au fost foarte mulți candidați prezenți, de asemenea un public numeros și o durată relativ mare a întregului eveniment, deci spun că ar fi păcat să ne limităm doar la o singură ediție. Spuneam de altfel și în cuvântul de deschidere că urez la mulți ani acestui eveniment și la rândul vă să fiți și voi părinți care să participați cu copiii voștri la el. Deci, practic, mi-aș dori să fie pe termen nelimitat acest spectacol, acest eveniment, acest moment unic pentru comuna noastră. Cum vedeți implicarea tinerilor în acest festival? Este un festival al tinerilor pentru tineri, iar noi, adulții, ne mândrim privindu-vă la modul că vă descurcați foarte bine, deja sunteți conectați la ceea ce înseamnă evenimentul artistic. Informația de orice formă vă ajută, vă este de folos. Deci da, tineretul știe ce ar de făcut în ziua de astăzi.